Până la remake-ul regizat de Guillermo del Toro, care a avut premiera luna aceasta, Frankenstein a trecut prin sute de reinterpretări. Și nu mă refer doar la adaptări de cinema, dintre care cel mai cunoscut rămâne probabil horrorul clasic din 1931, ci și la o mulțime de seriale TV, benzi desenate, jocuri video, piese muzicale, piese vestimentare și, bineînțeles, glume și meme, de la așa și așa la destul de bune. Și după toate remake-urile și interpretările astea, Frankenstein, sau mai bine zis monstrul lui Frankenstein, s-a fixat în mentalul colectiv, fie ca un personaj caricatural, comic pe alocuri, fie ca unul horror, science fiction sau o combinație între toate astea în orice caz. Și atât. Până la urmă, ce auzim des și e adevărat, e că ce a reușit Mary Wollstonecraft Godwin Shelley cu acest roman gotic al ei a fost să inventeze un nou stil literar, adică să scrie primul roman science fiction din istoria literaturii. Și e de înțeles de ce punem atât de mare accent pe partea asta de science fiction. Avem azi o mulțime de întrebări despre relația noastră cu știința și tehnologia, pe care ni le putem pune cu privire la inginerie genetică, bioelectronică, realitate virtuală, rețele neuronale artificiale, inteligență artificială. Și e fascinant faptul că un roman scris în 1816 de o tânără de 18 ani reușește să ne ridice și azi la fileu întrebări fundamentale legate de tot felul de domenii care nici măcar nu erau în fașă când scria ea Frankenstein. De fapt, Ada Lovelace, prima programatoare din lume, era în fașă la propriu, pentru că e fiica poetului Lord Byron, prieten bun cu Mary Shelley și totodată persoana care va juca un rol foarte important în scrierea lui Frankenstein. Dar revenim la asta. Ce vreau să spun acum, până la povestea despre cum s-a născut Frankenstein, e că partea asta super mișto de horror SF e doar o parte, un motiv pentru care e atât de valoros ce a reușit Mary Shelley să facă. Astăzi vreau să vorbim și despre partea care nu s-a fixat la fel de bine în mentalul colectiv. O parte cu care cred că putem rezona cu toții mult mai ușor și pe care remake-ul lui Del Toro o ia cât se poate de în serios. Și vom vorbi și despre asta. Dar acum, hai să vedem cum s-au născut nu unul, ci doi monștri celebri din plictiseală, anxietate și stat la taclale cu prietenii. Frankenstein e pe atât de intens și întunecat pe cât a fost anul în care a fost conceput. 1816 e cunoscut ca anul fără vară, pentru că a cules efectele unei catastrofe naturale, erupția vulcanului indonezian Tambora. În jur de 100.000 de oameni și-au pierdut viața atunci. Cam 10.000 au murit din cauza erupției violente și peste 80.000 din cauza foametei și a bolilor cauzate de fenomen. Norul de cenușă a acoperit întreaga emisferă nordică și a dus la scăderi dramatice de temperaturi, un fel de iarnă vulcanică, resimțită și în Statele Unite, Europa și China, unde a nins chiar și în iunie și iulie. Mai mult decât atât, cenușa din atmosferă a dus și la niște fenomene meteo neobișnuite, zăpadă maro în Ungaria, roșii în Italia, inundații severe și furtuni violente. Multe culturi agricole au fost distruse, multe animale au murit, iar asta a dus evident la foamete și la o mulțime de revolte sociale. Toate agravate, desigur, și de catastrofele făcute de mâna omului, cum ar fi războaiele napoleoniene. Ei bine, asta era atmosfera în vara în care Mary Wollstonecraft Godwin călătorea prin Europa împreună cu Percy Shelley, protejatul tatălui ei și viitorul ei soț, și sora ei vitregă, Claire Clairmont. Scopul? Ca să-l viziteze pe poetul rockstar Lord Byron, pentru care sora ei, Claire, avea cel mai probabil un crush. Lord Byron o părăsise pe soția lui, Annabella, și fiica lor, Ada, care avea să devină Ada Lovelace, ca să trăiască într-un fel de exil autoimpus pe țărmurile lacului Geneva, unde putea să fie liber și să iubească pe cine vrea și cum vrea. Deci, să recapitulăm. Cei trei se îndreptau în vara acelui an către noua reședință a poetului Byron, Villa Diodati, unde locuia cu medicul său John Polidori, un tânăr scriitor aspirant și el. V-am spus că Lord Byron era un fel de rockstar, călătorea cu medicul după el. Bine, și legat de asta circulau tot felul de zvonuri, ceva absolut normal pentru posibil cei mai scandaloși și radicali intelectuali ai vremii lor. Tabloidele vremii numeau acest cerc de romantici rebeli Liga de Incest și Ateism. Grupul ăsta stârnea atâta curiozitate încât oamenii închiriau telescoape ca să se poată uita de pe partea cealaltă a lacului în Villa Diodati, cu mult înainte ca filmul lui Fellini La Dolce Vita să dea naștere termenului de paparazzo. Mica era glaciară i-a prins așadar pe cei cinci la Villa Diodati. Și pentru că furtunile violente și ploile nu le permiteau să facă prea multe lucruri pe afară și nici nu aveau Instagram sau TikTok,
stăteau în casă la jocuri, discuții filozofice și povești cu fantome. Într-o seară, cel mai probabil cea de 16 iunie, din ce putem deduce din jurnalul lui Polidori, tinerii se adună să citească din cartea asta în care s-au tradus în franceză niște povești cu fantome din folclorul germanic. Nu vă gândiți însă la niște simple transcrieri ale unor mituri și legende germane, ci mai degrabă la niște povești horror pe val atunci, scrise într-un stil literar contemporan, un fel de ghost stories, dacă vreți. Inspirat de aceste lecturi, Lord Byron le propune apoi prietenilor săi un exercițiu literar. We will each write a ghost story. Și zis și făcut. Bine, mai ușor de făcut pentru scriitorii care jucau deja în liga profesionistă, Byron și Percy Shelley, dar mai stresant pentru Claire, Mary și Polidori, mai ales pentru ultimii doi, care și doreau să devină scriitori și probabil resimțeau presiunea altfel. Și știm faptul că lor le-a dat provocarea asta cu mare anxietate, pentru că amândoi scriu despre blocajul lor din acea seară, Polidori în jurnalul lui, iar Mary chiar în prefața la Frankenstein. Mă străduiam din răsputeri să mă gândesc la o poveste care să rivalizeze cu acelea care ne stârniseră dorința de a scrie, o poveste care să se adreseze spaimelor misterioase din străfundurile ființei noastre și să trezească fiori de groază, care să-l facă pe cititor să-i fie frică să privească în jur, care să înghețe sângele în vine și să întețească bătăile inimii. Dacă nu aș fi realizat aceste lucruri, povestea mea cu fantome ar fi fost nevrednică de acest nume. Tot gândeam, tot cugetam, zadarnic. Simțeam acel gol de invenție care e cea mai mare nefericire pentru un scriitor, când doar searbădul nimic răspunde invocărilor noastre celor mai febrile. Te-ai gândit la o poveste? Eram întrebată în fiecare dimineață și de fiecare dată eram nevoită să răspund umilită că nu. În cele din urmă însă, inspirația îi lovește pe cei doi mai tare decât pe prietenii lor scriitori celebri. Mary vine în acea seară cu ideea pentru Frankenstein, iar John Polidori vine cu ideea vampirului, The Vampire, publicat apoi în 1819 și atribuit inițial în mod greșit lui Byron. Vampirul cu pricina îl va inspira apoi pe Bram Stoker să scrie Dracula. Cu alte cuvinte, nu unul, ci doi monștri celebri s-au născut din acest exercițiu literar. Ceea ce mă face să mă gândesc că poate ar trebui să încercăm și noi mai des astfel de serii cu prietenii noștri și să ne lansăm provocări, chiar dacă nu suntem scriitori de meserie. După cum ați văzut, nu se știe niciodată de unde sare iepurile diform. În cazul lui Mary, vorbim de un iepure diform care a sărit din joben în acea seară, însă a fost mai greu de prins. Adică a mai durat puțin până a putut să fie arătat lumii, pentru că viața ei s-a complicat mult după acea vară petrecută la Villa Diodati. A urmat o serie de vești șocante, sora ei vitregă Fanny Imlay s-a sinucis pe 9 octombrie, iar o lună mai târziu soția lui Shelley, Harriet, și-a luat și ea viața la doar 22 de ani. În cele din urmă însă, încurajată și de Shelley, care a devenit între timp soțul ei, Mary reușește să transforme această poveste scurtă într-un roman gotic, tragic, science fiction. E greu de ales o singură descriere. După cum scrie și Fiona Simpson, Mary Shelley a reușit să creeze cu Frankenstein un gen literar unic, ceva ce nu poate fi repetat. Un roman care, da, explorează și câteva teme filozofice și științifice importante care făceau parte din spiritul vremii, dar și o mulțime de emoții și stări psihologice. Povestea o știm cu toții, chiar dacă nu am citit cartea, chiar dacă nu am văzut nicio ecranizare a ei. E adevărat că din cauza asta îl mai confundăm pe Frankenstein cu monstrul, dar nu mi se pare așa grav pentru că nu e departe de adevăr. E și el un monstru, pentru că numai monștrii se joacă de-a Dumnezeu, iar Victor Frankenstein face chiar asta. Se joacă de-a creatorul și aduce pe lume o creatură care nu a cerut să apară, care nu știe de ce a fost creată și care pare să aibă numai de suferit de pe urma ambiției creatorului ei. Deloc întâmplător, romanul începe cu un fragment din poemul Paradisul pierdut al lui John Milton, în care Adam se răzvrătește și îl ia pe Dumnezeu la întrebări. O ziditorule, cerutu ți-am din lut să mă frămânți, te-am îndemnat din neguri să mă iști? Din start, Mary Shelley ne dă ceva cu care putem rezona cu toții. Nici nouă nu ne e foarte clar de ce suntem pe aici. Adică, sigur, putem pretinde că știm și găsi tot felul de explicații post-hoc, dar nu păcălim pe nimeni. Nu e ușor să inventăm, să găsim, să alegem sensul vieții. Iar pentru creatura însuflețită de Victor Frankenstein e și mai greu, pentru că nici măcar nu poate alege explicația cu Dumnezeu, care i-ar putea aduce alinare, pentru că ar ști măcar că împărtășește condiția asta decăzută, despre care e vorba și în poemul lui Milton, cu alți frați și alte surori de suferință. El e creat însă de un om care are suferințele și traumele lui,
dar și o ambiție uriașă și o încredere, încă de când era doar un copil, că e scris în destinul lui să facă lucruri mărețe. Și chiar ajunge să facă, dar fără să se gândească foarte mult la consecințe. Cum anume reușește să-l creeze pe monstru nu e foarte detaliat în carte. Partea științifică, după cum știm cu toții din toate SF-urile bune, nu e cea mai importantă. Știm din prefața scrisă de Mary Shelley că partea aceasta a fost inspirată de conversațiile purtate de Lord Byron și Shelley cu privire la galvanism și natura principiului vieții, pornind de la unul dintre experimentele doctorului Darwin. Darwin despre care vorbeau ei nu e cel pe care îl știm noi, ci bunicul lui Charles. Iar galvanismul era pur și simplu o idee în vogă la acel moment, care a pornit de la experimentele făcute pe broaște ale medicului italian Luigi Galvani. Galvani a atârnat niște picioare de broască de niște cârlige și a observat că atunci când le atingea cu un bisturiu de fier, acestea se contractau. Concluzia lui a fost că originea curentului electric este țesutul organic. Așa a apărut teoria electricității animale și ideea asta care circula la vremea respectivă și despre care discutau și Lord Byron și Shelley, cum care exista un principiu al vieții inclusiv în bucățile unui animal mort. Teoria lui Galvani a fost însă infirmată de Alessandro Volta, care a avansat ipoteza că electricitatea provine din contactul dintre metale intermediat de materia umedă, nu din țesutul organic, ceea ce a permis apoi să inventeze prima baterie, piela electrică. Așadar, explicația SF pentru creația monstrului e inspirată de această teorie a electricității animale. Romanul însă nu dă foarte mult spațiu acestui experiment și nici nu îl prezintă ca pe un succes al științei. Momentul în care creatura capătă viață nu are loc într-un laborator fancy, cum a rămas fixat în cultura populară, ci într-o cameră izolată, la mansardă, un fel de celulă, scrie Mary Shelley. Toată atmosfera din această scenă pare să descrie un eșec, nici de cum un triumf al științei. Iar de aici încolo totul va fi amestecat. Umanitatea și monstruozitatea se văd pe rând, când în Victor, când în monstru, și ne e foarte greu să luăm definitiv și fără regret partea cuiva. Iar faptul că povestea e spusă în carte din 3 perspective diferite, cea a lui Robert Walton, exploratorul de la Polul Nord, cea a lui Victor, creatorul, și cea a monstrului, îngreunează și mai mult decizia. Într-atât de mult încât ajungi să te întrebi dacă nu cumva motivul pentru care nu poți lua o parte e pentru că te recunoști în toate vocile astea. Te recunoști și în ambiția și responsabilitatea creatorului și apoi în rușinea și dezamăgirea lui și în singurătatea și dorința de acceptare, dar și furia monstrului și, bineînțeles, în nevoia de a face pace, de a împăca toate perspectivele și de a găsi un sens al suferinței. Și uite, tocmai suferința asta mi se pare că a reușit ecranizarea lui Guillermo del Toro să o surprindă atât de bine. Într-unul dintre interviurile la care a participat Del Toro în ultima vreme, cu ocazia lansării filmului, a fost întrebat ce e atât de diferit la interpretarea lui, ce aduce nou acest remake. Până la urmă, avem deja sute de reinterpretări ale lui Frankenstein. De ce încă una? Și el spune mai multe lucruri interesante. De exemplu, că locul ăsta al comparației nu e musai un teren fertil pentru creație. Nu e important ce au făcut ceilalți și ce nu vrei tu să repeți din ce au făcut ei. Mai important decât ce nu vrei să faci, e ce vrei să faci. Iar el a vrut să facă o biografie. De aici vine diferența, noutatea și sensul, aș spune, chiar al acestui remake. Nu e evident asta, apropo, că e o biografie, decât dacă și tu împărtășești credința asta lui Del Toro că Mary Shelley a scris cartea asta despre ea. Că Frankenstein nu e doar o carte spooky cu monștri, ci o carte despre sentimentele și frământările ei. Și totodată o carte despre ce înseamnă să fii om, ce ne face să fim oameni. Explorând o situație limită, greu de pus în cuvinte și de transmis, aceea unei creaturi care e adusă pe lume din bucăți de cadavre cusute între ele și care apoi e abandonată de creator, pentru că nu se ridică la nivelul așteptărilor lui. Creatura devine în acest mod o abominație, un proscris social, un marginalizat, care caută în cele din urmă companie, îi cere lui Frankenstein să-i creeze o parteneră, însă până și asta este refuzat. Și chiar cred că marginalizarea asta, atât de pregnantă în carte, e biografică. Nu are cum să nu se fi regăsit și în experiența tinerei Mary Shelley. Mary Shelley este fiica scriitoarei Mary Wollstonecraft, considerată fondatoarea feminismului. Cred că vă puteți imagina cât de ușor trebuie să fi fost să scrii în 1792 despre cum și femeile sunt capabile de rațiune, numai că pentru asta au nevoie să primească aceeași educație ca bărbații.
sau că mariajul e o formă de sclavie. Ei bine, Mary Shelley este fiica acestei pioniere a feminismului și a filozofului anarhist William Godwin, care o va crește singur, pentru că mama ei moare la 11 zile după naștere din pricina unei infecții cauzate de mâinile murdare ale medicului care a asistat-o la naștere. Ceva ce se întâmpla foarte des în zilele acelea, deși cu 2 ani înainte, Alexander Gordon, un medic obstetrician, publicase un studiu despre febra postpartum în care făcea această legătură între mâinile nespălate ale medicilor și mortalitatea maternă. Rezistența comunității medicale la această informație a fost uriașă însă, atât de mare încât și la jumătate de secol după moartea mamei lui Mary, riscai să fii considerat nebun și să fii închis într-o instituție psihiatrică dacă insistai ca medicii să se spele pe mâini. Vorbesc acum despre medicul Ignaz Semmelweis, supranumit și salvatorul mamelor sau părintele igienei mâinilor. Pentru acest pionierat al lui în practicile antiseptice medicale a fost răsplătit cu ospiciu, dușuri cu apă rece și bătăi care au dus cel mai probabil la moartea lui la doar 2 săptămâni după internare. Rezistența asta la dovezi noi care contrazic normele stabilite a devenit cunoscută apoi ca efectul Semmelweis, în memoria lui. Așadar, vremuri complicate pentru femei, mai ales pentru feministe, iar senzația asta de outsider a urmărit-o cel mai probabil pe Mary Shelley și în viața de scriitoare. Faptul că o tânără de 21 de ani publică un roman atât de întunecat, obscen chiar, a făcut-o să pară și mai ciudată decât era deja. E adevărat că Frankenstein a fost publicat anonim inițial, dar zvonurile că ea e autoarea circulau deja de la prima ediție. Și nu cred că a fost ușor pentru Mary nici să rămână după moartea mamei, alături de sora ei vitregă, doar în compania tatălui. Un tată absorbit de lecturi și scrieri filozofice. Un tată căruia, apropo, chiar îi dedică romanul Frankenstein și pe care și-a dorit foarte mult să-l mulțumească, să se ridice la nivelul așteptărilor lui. Samuel Taylor Coleridge, un prieten care îl vizita des pe William Godwin, tatăl ei, povestea despre cât de ciudată era atmosfera din casă pentru 2 copile. Fetele erau surprinzător de cuminți, iar liniștea din casă de mormânt, spunea el. O atmosferă care se regăsește și în Frankenstein, în celula în care lucrează Frankenstein, dar și în modul în care monstrul se luptă cu respingerea, singurătatea și ciudățenia lui. Iar elementele astea biografice sunt cât se poate de prezente în interpretarea lui Del Toro. Nu vreau să vă dau spoilere, sunt câteva elemente care se îndepărtează mult de roman, dar până și modul în care alege să se îndepărteze, să spună lucrurile diferit, cred că îi face dreptate spiritului lui Mary Shelley. Cartea asta nu e, pentru mine cel puțin, doar un horror SF, ci o carte despre identitate, umanitate, dar și animalitate, despre încercarea de a-ți da seama cum e lumea pentru tine și cum poți trăi tu în ea și mai putem adăuga lucruri cel puțin la fel de importante. M-aș bucura să aflu din comentarii cum e Frankenstein pentru voi, despre ce e, filmul lui Del Toro sau cartea. Nu contează. Ambele au ceva important să ne zică, dar și ceva ce nu au cum să zică și care nu poate fi decât stârnit, nu zis până la capăt. Ce mă mai bucură însă, și trebuie să spun și asta, e că această interpretare mai mult umană și mai puțin SF a romanului vine de la un om care chiar prețuiește umanitatea. Așa că vă las pe final cu un mesaj din partea lui. Buenas noches. Thank you very much. I'm Frank AI.